Așa o să pun, dacă merge, așa o să pun morcov pentru găini, la iarnă, pentru iarnă. E sigur merge, frate. Da. Nici nu e așa mult decât încape în lada asta. Ar trebui să mai punem, uite așa. Nu, lasă, pune jos acolo, că nu ai așa multe. Păi da, dar morcovul. Și pui nisip deasupra. Nu pui nisip deasupra lor? Mai ai ridichi de-astea, sfecle de-astea roșii? Nu. Nu se strică dacă pui așa una peste alta? Nu, tate. Pune-le în continuare încolo. Gata, ajunge. Nu mai avea de văzut, nu mai punea morcovul. Mai am după o jumătate.